Dragii mei, vă spun bun găsit la cel de-al 19-lea episod din ciclu intitulat De mine minciuna mare. Dacă în episodul 18 v-am arătat, folosindu-mă de materialul clientului, cum biserica manipulează credința oamenilor și însuflă ideea că Daniel 12 este un capitol care s-a petrecut în istorie, mai precis în Evul Mediu întunecat, și nu este adevărat. El este un capitol care se va întâmpla înaintea venirii Domnului Hristos cu 3 ani, 8 luni și 15 zile. De data asta mă voi opri asupra unui aspect prezentat în Scriptură și mă voi referi la evenimentul morții și învierii Domnului Iisus Hristos. Un eveniment de altfel foarte important în teologia credinței noastre. Pentru acest lucru, vă propun să ne aplicăm puțin asupra studiului momentului primar al așezării Paștelui, pentru că momentul morții Domnului Iisus Hristos nu e nimic altceva decât o rememorare și o proiectare în timp a Paștelui care s-a petrecut la ieșirea poporului Dumnezeu din robia egipteană. Pentru început, voi citi două texte cu titlul de axiomă. Ele se află, primul, în Matei 24 cu 35. Se află de fapt și în Marcu 13 cu 31 și în Luca 21 cu 33. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Deci avem asigurarea Domnului Hristos că tot ceea ce El a spus și a prorocit se va împlini la literă. Nici o frântură în iotă nu va cădea. În Matei 12, 39-40, ni se spune următorul lucru. Nu vi se va da alt semn decât semnul prorocului Iona, căci după cum Iona a stat 3 zile și 3 nopți în pântecele chitului, tot așa și Fiul omului va sta 3 zile și 3 nopți în inima pământului. Tot așa. Și când în Biblie se vorbește despre 3 zile și 3 nopți, înseamnă 3 zile literare a câte 24 de ore. Știm că zilele la evrei încep de seara, de la apus, până a doua zi la apus. Acum, în Exodul 12, în ziua 10-a, spune, a primei luni, fiecare om să ia un miel fără cusur sau ied, de parte bărbătească, în ziua 14 seara, între cele două seri, să-l junghie, cu sângele lui să ungă stâlpii ușii și pragul de sus. Carnea s-o frigă și s-o mănânce noaptea aceea cu azim și ierburea mare. Timp de 7 zile veți mânca azimi. Prima și ultima vor fi zilele de sărbătoare în care nu se va face nicio lucrare de slugă. Vor fi ca niște zile de sabat. Domnul Hristos a fost atât tipul cât și antitipul. El a împlinit legea care prevedea jertfirea mielului prin cina care a fost pregătită între cele două seri. A instaurat Sfânta Cină, cu ceea ce cunoaștem că s-a făcut atunci. După aceea, Iuda a plecat ca să-l vândă, să aducă aprozii și soldații. Domnul Hristos cu ucenicii au ieșit în grădina Ghețimari. A venit Iuda, l-a prins, a fost dus în fața lui Ana și a lui Caiafa. După aceea, la răsăritul zilei, a fost dus la Pilat și la Irod. A venit înapoi de la Irod la Pilat. Pilat l-a tras la sorți în fața poporului pentru că se obișnuia să se elibereze un prizonier. Poporul l-a ales pe Baraba, iar la ceasul al 3-lea din zi, care este echivalentul orei 9 de astăzi, Domnul Hristos era deja răstignit, batjocorit și răstignit. De la ceasul al 6-lea până la ceasul al 9-lea, întunericul a domnit peste toată Iudeea și peste Ierusalim. La ceasul al 9-lea, Biblia relatează că Domnul Hristos a avut acel strigăt către Tatăl și ulterior și-a dat Duhul.
Era la ceasul când se aducea jertfa de seară. Sora White insistă și aduce imaginea mai aproape și ne spune că atunci mielul a fugit de mâna preotului și cuțitul i-a căzut din mână. Biblia ne relatează și evenimentul ruperii perdelei din templu, simbol al jertfei Domnului Hristos, că perdeaua îl întruchipa pe Domnul Hristos, ne spune Pavel, dar în același timp ca norodul să vadă de fapt că dincolo de perdea nu mai era prezența Tatălui, nu mai era chivotul și totul era o minciună. Deci moartea Domnului Hristos s-a petrecut undeva între ora 3 după amiază, ceasul al 9-lea iudaic, și 6 după amiază, ceasul al 12-lea iudaic. Dacă socotim că Maria și celelalte Marii s-au dus duminică dimineața, după calendarul nostru actual, și Domnul Hristos, la lăsarea serii de sâmbătă seara, era înviat din mormânt și dăm 3 zile și 3 nopți, ajungem în ziua de miercuri, între orele 3 după amiaza și 6 seara, momentul în care Domnul Hristos și-a dat Duhul, împlinind astfel profeția la literă, el fiind tipul și împlinind antitipul, mielul din profeție, așa cum se aducea în fiecare zi jertfă dimineața și seara. Deci ideea că Domnul Hristos a murit vineri după amiaza și a înviat duminică noaptea, adică în partea întunecată a zilei de duminică, nu este valabilă. Cade și este trădată de cel puțin 3 texte care le-am găsit eu din Evanghelii și aș vrea să vi le citesc. În Matei 27, 62-63 spune așa: a doua zi, care vine după ziua pregătirii, excepțiunea creștinului de astăzi este vinerea, da? Preoții cei mai de seamă și fariseii s-au dus împreună la Pilat și i-au zis: ne-am adus aminte că înșelătorul acela a zis că după 3 zile va învia. Deci, să analizăm. A doua zi, care înseamnă sâmbătă, să zicem, că chipurile ar fi murit vineri, preoții cei mai de seamă și fariseii s-au dus împreună la Pilat și au zis: ne-am adus aminte că înșelătorul acela a zis că după 3 zile va învia. Și Pilat le spune: duceți-vă și păziți cum veți putea. Păi preoții, în ziua a doua, care era sabat, nu aveau voie, după legea lor, să facă o lucrare. Și ei s-au dus la Pilat să roage să pună gardă. Și Pilat le-a spus: duceți-vă, păziți. Și textul spune mai în continuare că ei s-au dus, au pecetluit, au pus gardă, au făcut o grămadă de lucrări. Lucru care nu era normal să fie așa. Încă un aspect. Dacă citim textul în felul următor: a doua zi, preoții cei mai de seamă și farisei s-au dus împreună la Pilat și i-au zis: ne-am adus aminte că înșelătorul acela a zis că după 3 zile va învia. Și punem această vorbă în contextul sabatului ceremonial, adică a zilei a 15-a, atunci da, tot ce au făcut preoții a fost legal, dar acea zi nu era sabatul săptămânal. Alt text, Marcu 16, 1-2. După ce a trecut ziua sabatului, Mariile și Salomea au cumpărat mirezme ca să ducă să ungă trupul lui Hristos. Fraților, când au putut ele să cumpere mirezme? Că ziua sabată trece la apus, doar nu aveau non-stop la pompe funebre. Mă gândesc și eu. Iar al treilea text, cel mai puternic, este în Ioan 20:19. În seara aceleiași zile, cea dintâi a săptămânii, pe când ușile locului unde erau adunați ucenicii erau încuiate de frica iudeilor, a venit Iisus, a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă. Repet, în seara aceleiași zile, cea dintâi a săptămânii. Ziua întâi a săptămânii începea cu seara, care venea după partea luminoasă a sabatului. Deci cum ar fi astăzi? După sâmbăta seara.
Cu alte cuvinte, Domnul Hristos a înviat în ultimele ore ale sabatului și nici de cum în orele duminicii, fie ea și partea întunecată. Dragii mei, dacă citiți Evangheliile și le-am luat la bani mărunți, toate evenimentele, în toate Evangheliile, veți găsi o încurcătură și se sugerează în texte, care mult ca sigur au fost adăugate, că ziua pregătirii era vineri, că sabatul era sabatul săptămânal, nici de cum că era sabatul ceremonial. Lucrurile astea le puteți descoperi numai dacă cercetați cu mare atenție, iar ele au fost măsluite de către Biserica Romană Catolică, Biserica Începuturilor, Constantino-Niceopolitană, cu scopul de a scoate duminica ca zi a învierii. Ceea ce este un fals grosolan. A fost falsificată istoria asta ca să cadă în picioare pretenția lor că duminica este ziua învierii, ziua întâia, și să o impună ca zi de odihnă, zi de sărbătoare, ca să fie mai ușor de transferat sfințenia sabatului asupra zilei întâia săptămânii. Asta una la mână. Iar a doua la mână, pretenția acelor oameni care spun că sabatul săptămânal ciclic nu este sabatul adevărat, cade prin această demonstrație. Pentru că ei se agață în Noul Testament de ideea că sabatul în care Domnul Hristos s-a odihnit în mormânt era ziua 15-a și le vine lor bine în socoteala calendarului lunar ca fiind un sabat dictat de luna solară, ceea ce este fals. Sabatul al 15-lea nu era un sabat de odihnă săptămânală, ci era un sabaton, un sabat ceremonial, de fapt era un sabat al Paștelui. În fine, lucrurile nu sunt atât de complicate pe cât se pare, trebuie un studiu profund și eu am stat multe ore și am analizat toate Evangheliile, sunt texte inserate și în aspectul ăsta ca să dea bine pentru Biserica Catolică, însă o minte iscusită și cu ajutorul lui Dumnezeu poate descoperi adevărul, pentru că așa trebuie descoperit adevărul. Adevărul este ceva în adânc și trebuie să pat după el. Eu vă doresc ca și dumneavoastră să căutați adevărul, pentru că adevărul vă va face liberi și el vă va mântui. Iar adevărul este persoana Domnului Iisus Hristos. Și vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă doresc sănătate, numai bine și probabil o să ne mai vedem cu un ultim episod. Amin.